cadrul festivalului Artown, intervențiile de mici dimensiuni, probabil că sunt pentru oamenii care sunt obișnuiți să privească mai mult în jos sau sunt cu capul în pământ mereu și cele de mari dimensiuni sunt cu cei mai cu capul în nori. Cred că artiștii de obicei au așa de dată tendința să concureze între ei, ceea ce poate să-i coboare pe scara evoluției și atunci când sunt puși în acest context de a colabora, sunt sigură că e dificil la început, dar după aia, găsind un punct comun între stiluri, între mesaje, are un impact mult mai mare artwork-ul. Adică eu, venind dintr-o zonă de grafică mică, să încerc să intervii asupra unor calcani de perete sau niște locuri supradimensionate pentru un grafician, e interesant. Și atunci lucru cu volumul în spațiu public chiar începe să fie foarte, foarte interesant. Nu este decât niște căutări a unor forme care trebuie puse cumva într-un context. Totul pare a fi așa un raport foarte, foarte uman cumva. Parcă renaște cumva o zonă din orașul ăsta care merită cumva. Trebuie să facem lucrurile cât mai accesibile pentru oameni, ca ei să înțeleagă că sunt lucruri care, chiar cum sunt foarte, de foarte mari dimensiuni, le pot transmite mesaje la fel de puternice. În general, festivalul la noi sunt despre artă murală, se cheamă festivalul de street art, dar de fapt sunt despre artă murală. Și atunci e foarte bine că arta îmi dă posibilitatea oamenilor să vadă că, de fapt, arta stradală e mult mai diversă și pe lângă artă murală, există și paste-up-uri, sticăre și alte forme de street art. Îmi place foarte mult, n-am avut absolut deloc așteptări și asta spuneam la o colegă, că îmi place foarte mult de când am venit aici, nimic n-a mers exact cum așteptam eu. Adică totul cumva a fost și mai bine. Mi se pare foarte frumos că Art On Festival a luat în considerare și proiectele mici, pentru că, din punctul meu de vedere, este cel mai frumos lucru să lucrăm împreună și cu copii și cu oameni din jur, din cartier, și e o conexiune interesantă.